cum spuneam și dimineață, să ne unim cu toată biserica, Dumnezeu din cer să ne binecuvinteze. Bineînțeles că și frații și surorile, mici și mari, tânări și bătrâni, să ne unim într-un duh de rugăciune și din ce nu, să ne unim să-L preamărim pe Domnul. Dumnezeu din cer să fie slăvit. Dumnezeu din cer să fie binecuvântat. El merită în această seară și nu numai, în tot restul vieții noastre, merită să fie lăudat. Dumnezeu merită să fie binecuvântat, pentru că ne dă har după har, bunătate după bunătate, îndurare după îndurare. Și în seara aceasta ne-a binecuvântat Domnul cu frați, ne va binecuvânta Domnul cu un cuvânt din partea Lui, ne va binecuvânta Domnul cu prezența Lui, numai dacă noi suntem gata să ne deschidem inima. Și vă invit în numele Domnului să ne deschidem inima, să fim uniți cu toții, să putem să ne rugăm, să-L preamărim pe Domnul, fie prin rugăciune, fie prin cântare, și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze în direcția aceasta. Suntem onorați ca din nou fratele păstor, fratele Dan Eugen, să fie și în seara aceasta cu noi. Suntem la ultima sesiune, a 10-a sesiune sau întâlnire de când am început de mediu, după data de 5, încheiem astăzi. Dumnezeu să fie slăvit pentru lucrarea Lui. Dumnezeu ne-a binecuvântat zilele acestea cu prezența Lui. Ne-a binecuvântat Domnul cu harul Său, cu cuvânt din partea Lui. Suntem recunoscători Domnului, dar de ce nu? Dumnezeu acum cere de la noi, ca noi să fim oameni, ceea ce am auzit să punem în practică. Să ne ajute Domnul în direcția aceasta. De altfel, îl avem și pe fratele Ralea, din Brăila, în mijlocul nostru, un frate bătrân. M-am bucurat să aud că am întâlnit cu Dumnezeu după 30-40 de ani aproape. Ce întâlnire frumoasă! Lăudat să fie Domnul. Apoi fratele Cornel, fratele Doru, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Mai avem frați și din alte părți. Le spunem un bun venit la toți care sunt în mijlocul nostru. Dumnezeu din cer să îi binecuvinteze. Biserica din Fășan să fie binecuvântată de Domnul. Haideți să ne rugăm și să spunem: Doamne, suntem cu toți adunați în numele Tău. Și numele Tău în această seară să fie un nume de slavă, de cinste, de glorie în mijlocul nostru. Să ne rugăm Domnului. Da, Doamne! Vocea care vorbea n-am ascultat-o, Doamne. Din cele tale de la mea nescuzare, vocea care vorbea n-am ascultat-o, Doamne. Nu disprețuiești, nu disprețuiești o inimă stropită și nici nu părăsesc pe cel căzut. Te-a pleci la cel ce are inima stropită și lacrimile strânse în jur. Nu disprețuiești o inimă stropită și nici nu părăsesc pe cel căzut. Te-a pleci la cel ce are inima mângâită și lacrimile strânse în jur. Și nici nu părăsesc
sus. Te apreci la cel ce are inima mândrită și lacrimile strângi într-unul. Și biserica ta pe Domnul. Tu nu disprețuiești o inimă stăpită și nici nu părăsești pe cel căzut. Te pleci la cel ce are inima mândrită și lacrimile strângi într-unul. Slăvit să fie Domnul! Vreau să vă spun că, după câte ține o minte, e prima dată când am venit aici. Sunt impresionat de faptul că mulți oameni caută pe Domnul. Fiți binecuvântați de Domnul! Lăudați să fie numele Lui! Da! Vreau să vă spun că nu m-am gândit, nu mi-a trecut prin cap, nu am visat, nu mi-a spus nimeni că în seara aceasta m-am întâlnit cu doi prieteni dragi. Fratele Eugen și fratele Cornel. Oh, Doamne! Fratele Cornel. După 10 de ani nu ne-am întâlnit. Am avut părtășie, dar am rămas surprins că în seara aceasta m-am întâlnit cu ei. Domnul să vă binecuvânteze. Dumnezeu face minuni. Dumnezeu face ceea ce nici nu te gândești ca om. Mă îndrept către dumneavoastră. Fiți binecuvântați toți. Să știți că eu iubesc romii. Eu iubesc romii. Avem biserică deschisă la Mărășești, biserică deschisă în Valea Cânipii, în localitatea Viziru. În localitatea Viziru construim o biserică. Fratele Ștefan își desfășoară activitatea într-un garaj auto. Puțin modificat. Și suntem în construcție. Iubesc. Dar să vă spun o surpriză. Eu sunt din Moldova, Bârlat. Căsătorit, venit aici cu serviciu pe la Galați, pe insula Marea Brăilei. Dar să știți că fratele Ștefan, îl cunoașteți? De la Viziru. Este cușcru cu mine. Așa că să nu vă luați de el. Domnul să-l binecuvânteze. Frați și surori, iubiți creștini, iubiți prieteni, sunt multe locuri de întâlnire. Restaurant, baruri, fel de discoteci, la care oamenii aleargă și se duc. Dar, Biblia spune ceva. Nu voi predica, doar câteva cuvinte pentru a ne ruga în continuare. Cartea Psalmilor numărul 1. Primul verset din Psalmul numărul 1. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori. Ferice de voi toți, de noi toți, care am găsit cu cale ca în seara aceasta să ocupăm aceste scaune și să venim în locul acesta. De ce? Pentru că aici Dumnezeu ne vorbește prin Scriptură, ne vorbește prin prorocii, ne vorbește conștiinței noastre că noi avem nevoie de Dumnezeu. Da, mai citesc încă un verset. Ca oamenii să-L caute pe Dumnezeu, pun întrebarea, fac o paranteză,
De ce nu toți oamenii îl caută pe Dumnezeu și unii sunt în alte locuri? Noi suntem aici. Alții sunt în alte locuri. De ce? Pentru că Biblia spune ceva foarte important în Romani. Epistola către Romani 12 cu versetul 2. Spune Biblia așa: să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre. Cuvântul prefacere înseamnă transformare, înnoire înseamnă. Ca să puteți deosebi bine, subliniez cuvântul bine, bine, voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Iubită biserică, stimați frați și creștini, dragi prieteni, subliniez un cuvânt și să-l ținem minte. Un om nu poate deosebi bine voia lui Dumnezeu, adică să faci deosebiri între ce este sfânt și ce nu este sfânt, ce-i plăcut lui Dumnezeu și ce nu-i plăcut lui Dumnezeu, care trebuie să fie purtarea noastră după voia lui Dumnezeu, doar dacă are mintea înnoită. Cu mintea firească, oamenii spun: ce Dumnezeu? Ce toată ziua mă rog? Ce toată ziua citesc Biblia? La ce să mă duc? Ce Dumnezeu? Dar un om cu mintea înnoită poate să deosebească binele de rău. Poate să deosebească păcatul. Poate să deosebească ceea ce nu-i place lui Dumnezeu. Doar un om cu mintea transformată, înnoită. Păi cine înnoiește mintea? Numai cuvântul lui Dumnezeu. Domnul să ne binecuvânteze. Haideți să ne rugăm și să spunem: Doamne, te rugăm. Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului și să spunem: Doamne, te rog, înnoiește mintea prin cuvântul Tău. Ajută-mă ca mintea mea, înainte de a acționa, de a face, de a vorbi, de a respinge ceva sau de a accepta, Doamne, ajută-mă să înțeleg aceasta bine, să pot deosebi. În versetul respectiv spune: bine, nu la întâmplare, nu trebuie să spunem: păi știu eu, cred că trebuie făcut și așa ceva. Nu! Biblia spune să deosebim bine voia lui Dumnezeu. Haideți ca Dumnezeu în seara aceasta să înnoiască mințile celor care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Și celor care cunosc pe Dumnezeu să maturizeze mintea lor și să rămână pe calea Domnului. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Haideți să intrăm în rugăciune și să ne rugăm și Dumnezeu să aibă milă de noi toți. Amin.
Amin. Haideți să ne ocupăm locurile. Continuăm să mai lăudăm pe Domnul cu două, chiar și trei cântări pe care ne închinăm cu datele noastre înaintea Domnului, după care vrem să ascultăm cuvântul Domnului prin fratele păstor Dani Ogen. Dumnezeu să ne vorbească din nou și în această seară. Amin.
Laudă Domnului! Anastumeghe pacea! Aleluia! Parcă ați zis prea încet. E o cântare care spunea Anastumeghe pacea. Ei, cine zice că ne iubește pe noi țiganii, da? Trebuie să știe pe țigănește, să o rupă pe țigănește. Haideți să cântăm cântarea asta pe țigănește. Haide! Fără negat. Cântăm așa la capela. Anastumeghe-i pacea, Anastumeghe-i pacea, Anastumeghe-i pacea, Anastumeghe-i pacea, pacea ne vedești, Anastumeghe-o haro, Anastumeghe-o haro, Anastumeghe-o haro, Anastumeghe-o haro, haro ne vedești, Anastumeghe-o haro, Anastumeghe-i pacea, Anastumeghe-i pacea, Anastumeghe-i pacea, pacea ne vedești, Anastumeghe-i mina, Anastumeghe-i mina, Anastumeghe-i mina, Anastumeghe-i mina, mina ne vedești. Aleluia, slavă Domnului! Și nouă ne s-a adus o veste bună ca și lor, glorie lui Dumnezeu, mărire lui Dumnezeu. Vă invit, frați și surori, să urmărim împreună un cuvânt din Sfânta Scriptură în seara aceasta. Suntem din nou înaintea Domnului și vă invit să deschideți Scripturile la Cartea Coloseni, la capitolul 2, începând cu versetul 6, o să citesc până la 10 inclusiv, 4 versete, unde cuvântul Domnului zice așa: astfel, dar, după cum ați primit pe Hristos Iisus Domnul, așa să și umblați în El, fiind înrădăcinați și zidiți în El, întăriți prin credință după învățăturile care v-au fost date și sporind în ea cu mulțumiri către Dumnezeu. Luați seama ca nimeni să nu vă fure cu filozofia și cu amăgirea de șartă, după datenea oamenilor, după învățăturile începătoare ale lumii și nu după Hristos. Căci în El locuiește trupește toată plinătatea Dumnezeirii. Voi aveți totul de plin în El, care este capul oricărei domnii și stăpâniri. Amin. Mărire lui Dumnezeu. Așa cum stăm ridicați pe picioare prin fratele Doru de la Focșani, să cere binecuvântarea Domnului. Poftim, Domnul. Da, Doamne, îți mulțumim
pentru că în seara aceasta ai găsit cu cale din nou să fim în casa Ta. Îți mulțumim, Doamne, pentru tot ce ne-ai vorbit în aceste seri minunate și te rog în seara aceasta, Doamne, să vorbești prin robul Tău, prin fratele nostru, Doamne. Iar pe noi, Doamne, ajută-ne să devenim ascultători, Doamne, după voia Ta și totodată și plinitori. Îți mulțumim, Doamne, și te rugăm să lași Duhul Tău cel Sfânt să vorbească în seara aceasta. Amin. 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 Vă mulțumesc, vă invit să vă reașezați. Spuneam de dimineață, cei ce ați fost prezenți aici, cei ce n-ați fost, nici nu știți ce ați pierdut. Dar cei ce ați fost prezenți de dimineață, spuneam că e nevoie ca fiecare dintre noi să auzim glasul Fiului lui Dumnezeu. Să auzim glasul Fiului lui Dumnezeu. În seara aceasta ne rugăm din nou în Duhul nostru și spunem, Doamne, vorbește, că robii Tăi și roabele Tale ascultă. Mărire lui Dumnezeu. Vreau să vă destăinui ceva. Sunt și frații mei de la Focșani aici și soția mea. Și vreau să fac o destăinuire. Cele mai frumoase, unele dintre cele mai frumoase mesaje din partea Domnului pentru biserică le-am primit aici la Râmnicelu. Dar știți de ce? Pentru că biserica din Râmnicelu e o biserică flămândă și însetată după Cuvântul lui Dumnezeu. Și asta se simte. Un predicator simte dacă e nevoie de cuvânt sau dacă poporul e supra-saturat, atunci nu mai încape. Și totdeauna am simțit biserica din Râmnicelu ca o biserică doritoare după Cuvântul lui Dumnezeu. Vă readuc aminte un lucru pe care mulți îl știți. Prima adunare a avut loc în garaj la Padai. Am venit acolo cu fratele Bujor de la Focșani, cu tata și cu fratele Trite. 4 mari cântăreți. Habar n-aveam noi. Cântam și noi ca noi acolo. Și ne-am așezat în garaj la Padai aici, n-aveam nici chitări, nici acordeoane, nici nimic. Și a venit jumătate de sat. Unii poate că mai sunteți și astăzi pe aici. Cu băștile în cap, cu bicicletele unii și cu țigara în mână. Dar când s-au apropiat și au ascultat cântările și au ascultat mesajele, am văzut oamenii cum dau drumul la țigară, am văzut cum își iau basca din cap și la sfârșit, când am încheiat noi, cât am ținut și noi acolo un tip de părtășie, ne-au înconjurat oamenii din localitatea dumneavoastră. Și au zis așa, fraților, nu ne lăsați. Nouă ne place tare mult ce am auzit. Ne-a pătros la inimă ce am auzit. Nu ne lăsați. Vă rugăm să mai veniți la noi. Și noi nici în minte nu ne trecea să mai venim. Că de-abia am venit atunci când nu mai scăpam de gura sorei Florica, care venise în adunare și toți spunea, hai fraților, nu ne lăsați, nu ne lăsați. Ce să caut eu la Râmnicelu? Eu mă duc în localitățile din jurul Focșani. Da, încă tocmai la Râmnicelu. Și ea a plâns și cu Flora a zis, mai frate, zice, hai să mergeți, sora asta tot plânge, hai să-i facem capitolul ăsta. Și a venit și acum frații, oameni de ce spuneau, să mai veniți pe la noi. Zic, Doamne, ce am făcut, în ce m-am băgat? Zic. Dar Dumnezeu a avut un plan. Într-adevăr, poporul din localitatea dumneavoastră, oamenii din localitatea dumneavoastră erau doritori, însetați după Dumnezeu. Mărire lui Dumnezeu. Glorie lui Dumnezeu. Seara aceasta suntem din nou aici împreună. Înaintea Domnului. Și eu sunt convins că Dumnezeu are un mesaj pentru noi în seara aceasta. Dacă vă uitați și ne uităm împreună în Cuvântul Domnului, în psalm, într-unul din psalmi, în psalmul 50, că să știți că nu trebuie să-L lămurim noi pe Dumnezeu, să-L convingem noi, să-L înduplecăm noi, ca El să ne vorbească. El însuși vrea să ne vorbească. Și iată ce zice psalmistul în psalmul 50. Dumnezeu, da, Dumnezeu, Domnul vorbește și cheamă pământul de la răsăritul soarelui și până la sfințitul lui, din Sion, care este întruparea frumuseții desăvârșite. De acolo strălucește Dumnezeu. Și versetul următor spune, Dumnezeul nostru vine și nu tace. Înaintea lui merge un foc mistuitor și în prejurul lui o furtună puternică. Mărire lui Dumnezeu. Vă rog să mă ajute Domnul ca în seara aceasta să aud ce îmi vorbește mie Dumnezeu. Să vă transmit dumneavoastră mai departe. De dimineață soția mea n-a fost cu mine, o predic. Și mi-a zis, mă, vorbește mai rar un pic, că oamenii ăia nu înțeleg ce zici tu. Și am zis, crezi tu, am zis, iubita mea, crezi tu. Ei mă înțeleg mai bine ca tine. Pentru că am petrecut tu atâta timp cu ei. Și mă înțeleg foarte bine. Așadar, Dumnezeu dorește să vorbească și nu trebuie să-L convingem noi, să-L înduplecăm noi. El vine și nu tace. Vorbește. Dacă noi să putem auzi, ce trebuie să facem noi?
E ceva care trebuie să facem noi. De ce nu toți oamenii ascultă și n-aud vocea lui Dumnezeu? Care să treaba, dar cum, când, unde vorbește Dumnezeu? Spunea fratele Rale aici. Oamenii nu pot să audă și nu interesează, nici nu pot să audă. De ce? Ce ar trebui să facă un om ca să poată asculta și auzi vocea lui Dumnezeu? Ar trebui să strige Dumnezeu mai tare? Nu e suficient de puternică vocea lui? Nu se aude până pe pământ? Dar Dumnezeu e aici. Că tot, El umple întreg universul. De ce nu aud unii oameni? Secretul este că îl găsim aici în Scriptură. Și cuvântul Domnului zice așa. Cine are urechi de auzit, să audă ce zice bisericilor Duhul măririi lui Dumnezeu. Ca să poți auzi vocea lui Dumnezeu, e nevoie să ai urechi tăiate împrejur, acordate pe lungimea de undă a lui Dumnezeu. Și cine face asta? Tot Dumnezeu. Dumnezeu vorbește numai că oamenii nu iau seama. Dumnezeu vorbește când într-un fel, când într-altul. Numai omul nu ia seama. Zice Scriptura, nu o spun eu. Așa spune Scriptura. În seara aceasta Dumnezeu vrea din nou să ne vorbească. Avem urechile deschise? Avem urechile tăiate împrejur? Auzim vocea lui Dumnezeu? Dacă auzim vocea lui Dumnezeu, trebuie să spunem, Doamne, vorbește, că robii tăi și roabele tale ascultă. Mărirea lui Dumnezeu. Suntem aici adunați înaintea Domnului, în jurul Domnului, ca să ascultăm ce vrea să ne spună Dumnezeu. Dar e nevoie. Să știți că cel care e la învon aici simte dacă biserica are nevoie, dacă biserica absorbe cuvântul, sau dacă biserica stă și nu-i cazul bisericii de Râmnicelor, asta e foarte clar. Biserica de Râmnicelor totdeauna stă și ascultă cuvântul lui Dumnezeu cu atenție. Domnul să fie binecuvântat. Dar nu e suficient numai să auzim. Că atâția oameni au auzit. Este foarte important să fim și gata să facem. Spunea cineva că în istoria lumii au fost mulți filozofi, oameni care au venit cu fel și fel de învățături. Iată, Biblia ne zice nouă să nu lăsăm furați de învățăturile, filozofiile lumii acestea. Și cineva spunea că era un filozof în vechime, un filozof grec, care atunci când vorbea filozoful acesta, toți care ascultau spuneau, wow! Bă, ce a spus omul ăsta, extraordinar, n-am auzit niciodată. Erau uimiți toți de înțelepciunea lui, de învățătura lui, de ceea ce spunea el, de profunzimea gândurilor lui. Și toți spuneau, wow, ceva extraordinar. Eu în seara aceasta mă rog nu să spuneți wow, ci mă rog să spuneți altceva. Mai era un filozof care atunci când vorbea, după ce termina de vorbit, oamenii spuneau așa, hai să facem. Hai să facem ce ne-a zis. Seara aceasta mă rog ca Dumnezeu să-mi dea un cuvânt potrivit. Ca la final fiecare să aibă în el gândul acesta. Hai să facem ce a zis Domnul. Hai să punem în practică ce a zis Domnul. Că dacă doar auzim cu urechile acestea și nu strângem în inimă și nu suntem gata să punem în practică, în zadar. Imaginează că te împinge cineva în apă, tu știi să înnoți, dar nu dai de mâini și de picioare. La ce îți folosește că știi să înnoți? Dacă nu-ți salvezi viața, la ce îți folosește? În seara aceasta vă îndemn din toată inima să avem deschise urechile și inima noastră ca să înțelegem voia lui Dumnezeu și înțelegând-o prin puterea și ajutorul Duhului Sfânt să o putem pune în practică vieții. Mărire lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Vorbeam de dimineață despre familie. Este tema conferinței Familia creștină, perspective, priorități și pericole. Și am vorbit de câteva pericole care vin din afară. Și în seara aceasta aș vrea, în puține cuvinte, doar să ating subiectul celălalt. Dacă vreți, pericole care vin din interiorul familiei. Și pericolele care vin din interiorul familiei înseamnă primul lucru că familia, soțul și soția nu-și înțeleg bine rolul dat de Dumnezeu fiecăruia dintre ei. Rolul dat de Dumnezeu fiecăruia în parte. Există un rol al soțului și există un rol al soției. Când rolurile acestea sunt inversate, lucrurile nu merg bine în familie, chiar dacă din punct de vedere omenesc să parcă lucrurile se mișcă. Fratele Cornel, cred că e singurul care știe la cine o să mă refer în continuare. Cineva cu care când stăteam de vorbă, era un lucrător într-o biserică oarecare și când stăteam de vorbă și îi spuneam anumite lucruri despre familia lui, el spunea așa, dar ce să-i fac soției? Pentru că ea e prima totdeauna. Ea zice, hai la post, hai la rugăciune, hai la dărnicie, hai la milostenie, hai la astea. Ea e prima totdeauna, ce să fac? Și omul nu mai știa ce să facă. Pentru că ea era prima în toate acestea. Rolul preotului în casă este dat de Dumnezeu bărbatului. Rolul preotului în casă este dat de Dumnezeu bărbatului. Când rolurile acestea se inversează,
Când soțul nu mai spune hai la rugăciune, când soțul nu mai spune hai la citirea Bibliei, când soțul nu mai spune hai la post, când soțul nu mai spune hai la părtășie, hai la dărnicie, hai la milostenie, hai la facere de bine, când nu mai spune acestea, înseamnă că nu își mai asumă rolul de lider al familiei, de preot al casei lui. Spun frații, avem aici leviții. Ei au un rol dublu. Și leviți și preoți. Mărire Domnului. Mărire Domnului. Preot în casă. Ajutor potrivit trebuie să fie soția. Roluri date de Dumnezeu. O să trec rapid peste ele, nu o să intru prea mult în amănunte. Dar dacă vrem ca o familie să meargă bine, trebuie să punem lucrurile pe temelia lăsată de Dumnezeu. Dumnezeu a inventat, cu ghilimele de rigoare, familia. Dumnezeu știe cum trebuie să meargă familia ca să meargă bine. Și noi trebuie să respectăm principiile lui Dumnezeu în familie. Soțul trebuie să-și asigure și să-și asume rolul de soț, de lider, de preot în casa lui. Soția trebuie să înțeleagă că primul rol în familie îl are soțul, primul cuvânt în familie îl are soțul. Și sunt soți care zic, eu am și ultimul cuvânt, și primul și ultimul cuvânt, dar numai că ultimul cuvânt sună, cum zici tu, așa e cel mai bine. Poate fi și așa uneori. Poate fi și așa uneori. Am auzit o pildă că spunea că într-o familie erau doi copii și un băiat și o fetiță și mai aveau divergențe. Și mergea băiatul la tata și îi spunea, uite, tăticule, fratele meu, sora mea, pardon, îmi face așa, îmi face așa, îmi face așa. Și zi tu, cine e vinovat? Cine are dreptate? Și el zicea, tu ai dreptate. Mai trecea un pic și venea fata. Zicea, tati, da, uite ce mi-a făcut fratele meu. Și zi tu, tata, acum, cine e vinovat? Cine are dreptate aici? Tu ai dreptate. Era aceeași cauză. Și la un moment dat, soția i-a zis, auzi, eu am observat ceva la tine. A zis, ce? Dacă vine băiatul la tine și te spune anumite probleme care le are cu sora lui, tu zici că el are dreptate. Dacă apoi vine și sora lui, tu zici că ea are dreptate. Păi decide-te, hotărăște-te. Că tu, care convine la toți, le dai dreptate, dar nu faci dreptate, de fapt. Și trebuie să te decizi. Să spui cine are dreptate. Și el a stat un pic, s-a gândit și a zis, ai dreptate. Și avea dreptate. Toți aveau dreptate. Trebuie să-ți asumi rolul de soț în familie, de lider al familiei, de preot al familiei, care trebuie să rânduiești lucruri în casa ta după voia lui Dumnezeu. Și să spui răului rău și binului bine. Ajută-ne, Doamne, la lucrul acesta. Soția trebuie să înțeleagă rolul ei dat de Dumnezeu. Și o femeie înțeleaptă își zidește casa. Și mi-a plăcut cum a zis cineva în noaptea de Revelion. Nu zic cine. Am auzit pe cineva care a zis în noaptea de Revelion, a zis, uitați-vă în Biblie, nu zice că soțul își zidește casa, ci că o soție înțeleaptă își zidește casa. Ce înseamnă asta? Că soția înțeleaptă știe cum să pună lucrurile, cum să asculte de soț, cum să se supună soțul, la luare pe soț, da? Ca soțul să-și poată duce bine rolul mai departe. Spuneam că de aici, de la Amvon, eu văd dacă mesajul meu este acceptat sau nu e acceptat. Vă fețe. După fețe, vă simt. Inima omului răspunde la inima omului, foarte clar. Nu aveți cum să vă ascundeți. Dacă ați lăsat privirea în jos, dacă vă încruntați, dacă începeți să fâlfâiți prin Biblie, dacă e clar, nu vă place mesajul. Dar ce să vă? Domnul dă, îl dau și eu mai departe. Mi-asum. Ei, să știți că și în familie soțul știe dacă rolul lui este acceptat. Dacă este încurajat. Și spuneam că cele mai bune mesaje, unele dintre cele mai bune mesaje care mi le-a dat Domnul au fost aici, la Râmnicenul. Dar de ce? Pentru că am simțit încurajare. Am simțit că dumneavoastră sunteți lângă mine. V-ați dorit să vă vorbesc. N-ați spus, iar vorbești românul ăsta. Nu mai termină asta odată. Când mai termină asta odată? Eram odată aici, uit toată viața mea. Fac o mică paranteză. Știu numele persoane, dar nu vi-l dau. Mai ales că mă și filmează. A venit aici un bărbat, mai în vârstă. A venit aici în biserică și a avut să aibă un mesaj. Și el mai vorbise și dimineața și a venit și seara. Seara am venit și eu. Și el avea o istorioară care vrea să o spună. M-ați impresionat maxim atunci. Nu uit toată viața mea. Și el a zis, vreau să spun istorioara aceea, unde o știți.
Și toată biserica a zis, o știm! Ca să nu mai continue, că vrea să vorbesc eu. Și el lua din timp. Și el a zis, da, fratele păstor nu știe. Aici e toată cheia. Știți care a fost, să spun așa, atitudinea bisericii? Dacă făceați repetiții un an de zile și nu vă ieșea. În momentul în care i-a zis la fratele păstor nu știe, toată biserica a zis, o știe! Și eu nu știam. Dacă să scăpați de el, toată biserica într-un glas. Dacă spun, dacă făceați repetiții un an, nu vă ieșea. Toți într-un glas. O știe! Pentru că nu v-a plăcut. N-ați vrut să-l mai auziți. Și era un frate în vârstă, bătrân, dintre liderii de om. Deci, știu dacă mă acceptați sau mă acceptați. Și simt asta. Într-o familie, soțul simte dacă soția îl acceptă sau dacă nu îl acceptă. Dacă îl pune în valoare, dacă vrea să-l ridice sau dacă vrea să-l coboare. Dacă vrea să stăpânească peste el sau dacă vrea să se supună lui. Cum e corect? Păi da, eu îl pot domina ușor. Că el e mai slăbuț. Da? Dirige. Nu îl da minte. Dirige. Mai slăbuț așa, psihic. Ca să nu aibă probleme, ai tu dreptate, ai nu la dreptate, ca bărbatul acela, da? Și acea soția zice, băi, eu pot să-l domin când vreau. Și poate că uneori nici nu-ți dă seama. Își dă seama. Dar taci, că nu vrea război. Dacă ești o femeie înțeleaptă, să zedești casa și îți ridici soțul. Știi cum să-l pui în valoare? Să atingă nivelul la care vrea Dumnezeu că el să fie. Să fie performant în rolul pe care i-a dat Dumnezeu. Să performeze, să ajungă, să fie un lider excelent în casa lui. Este nevoie ca tu să-l susții, tu să-l încurajezi. Să-i spui, hai că poți. Hai că poți, să lângă tine. Te ajut. Mă rog pentru tine. Postez pentru tine. Te susțin. Chiar dacă, da, am mai făcut și greșeli. Am mai făcut, dar nu-i... Mergem înainte. Sunt gata să te ascult. Sunt gata să mă supun. Sunt gata să fac. Doamne, dă înțelepciune surorilor noastre. Mărirea lui Dumnezeu. Mărirea lui Dumnezeu. Rolul soției este foarte important în familie. A zis cineva că în spatele unui bărbat puternic stă totdeauna o femeie puternică. Și dădea cineva un exemplu și zicea despre faptul că un președinte de țară a ieșit într-o zi cu soția lui la un restaurant. Și pe când era la restaurant de lux în Statele Unite, era vorba despre Barack Obama, spuneau ei, și cu soția lui. Mergi la un restaurant de 5 stele, vă dați seama. Era președintele țării. Și a venit acolo un ospătar, i-a servit cu tot ce au dorit ei, dar el știa că în tinerețe soția lui fusese prietenă cu acel ospătar. A fost prieten o perioadă de timp. Dar nu s-au căsătorit, n-au ajuns la căsătorie. Și acum zice că Barack Obama îi zice lui Michelle Obama, soției lui. Și a zis, uite, vezi, dacă te căsătoreai cu el, astăzi erai soție de ospătar. Nu mai erai soția președintelui. La care soția îi răspunde și auzi, dacă mă căsătoream cu el, el era astăzi președintele Statelor Unite. Înțelegeți ideea? Ai un substrat foarte profund și foarte adânc și să știți că e foarte adevărat. O femeie poate să ridice un bărbat sau o femeie poate să-l coboare, să-i dă în cap. Este important să înțeleagă soția rolul ei, care are un rol bine definit de Dumnezeu. Să asculte, dar să încurajeze, să motiveze, să susțină mărirea lui Dumnezeu. Asumarea rolurilor date de Dumnezeu. Nu inversate, nu schimbate, care cum. Asumarea rolurilor date de Dumnezeu. Nimic nu-i rușinos în familie să faci. Ca bărbat nu-i rușinos nici să schimbi scutece, ca bărbat nu-i rușinos nici să speli cea unul, să faci mâncare și așa mai departe. Dar sunt bărbați care spun, eu sunt un fel de macho. Nu se spune o vasului. Aoleu. Dar așa am ajuns? A zis, prostul sapă? Asta e o gândire greșită. Dacă îți ajuți soția, dacă îți susții soția, dacă ea este obosită și tu duci și spui, dragă, lasă-mă pe mine că fac eu asta acum. Înseamnă că ai înțeles bine ce cere Dumnezeu de la tine. Femeia este un vas mai slab. Și tu ca unul mai puternic o susții, o încurajezi, o motivezi. Mărire Domnului. A zis cineva că în grădina Edenului Dumnezeu a prezentat-o pe Eva, lui Adam, și a zis, iată, aceea care este os din oasele tale, da? Să-ți fie un ajutor, să-i fac un ajutor potrivit. Să-i fac un ajutor potrivit.
Cineva a zis, măi, înțelegeți? Dar nu-i corect ce a zis, dar eu vă spun mentalități. A zis, înțelegeți ce a făcut Dumnezeu? A făcut un ajutor potrivit bărbatului care să-l ajute la nevoie. Adică el spare rufile, face mâncare și când nu mai poate, mai vine soția. Bă, dă-te că mai spăl și eu rufile astea, dă-te că mai fac și eu mâncare, dă-te deoparte că mai spăl și eu vasele, când nu mai poate ea, când nu mai poate el. Dar nu e real. În familie sunt roluri pe care și le asumă fiecare. Soțul trebuie să meargă să aducă banii, să finanțeze familia, să aducă pâinea în casă, soția trebuie să diretice, să facă curățenie, să susțină celelalte lucruri și când este timp și se poate, fac împreună lucrurile. Doamne, dă-ne înțelepciune să pricepem voia Ta. Nu-i nimeni în familie rege. Nu-i nimeni în familie rege. Este un soț și o soție. Și soțul trebuie să-și iubească soția la fel cum a iubit Hristos biserica. Mărire Domnului, că s-a dat pe sine pentru ea. Și iată, poate că unii zic, da, eu n-am talente de genul ăsta, n-am, știu eu, nu am fost binecuvântat de Dumnezeu cu anumite daruri de genul ăsta, să fac mâncare, să fac una... Da, nu poți face aia, poate. Dar poți învăța. Dar poți face alte lucruri. Poți face alte lucruri. Important este să vrei. Și important este să înțelegi că în Hristos. Am citit pasajul acesta din Coloseni, din capitolul 3, cu versetul 10, unde cuvântul Domnului zice: voi aveți totul de plin în El, care este capul oricărei domnii și stăpâniri. Mărire lui Dumnezeu. Capul oricărei domnii și stăpâniri este Domnul Iisus Hristos. În El noi avem totul de plin. Glorie Domnului! Sunt multe soții, era zic surori, dar nu surori, nu bine. Soții care suferă în lumea aceasta pentru că nu sunt susținute, nu sunt iubite, nu sunt acceptate, nu sunt puse în valoare ca soții, ca femei. Sunt multe. Dar în lume, în biserică, cred că lucrurile s-au rezolvat. Deja, da? Că fiecare a înțeles, fiecare bărbat a înțeles că trebuie să-și iubească nevasta ca pe sine. Și spunea cineva, dacă îți iubești nevasta, trebuie să fii atent la ce vorbește nevasta. Nu totdeauna noi suntem obișnuiți cu felul în care vorbesc femeile. Dacă te căsători, trebuie să înveți și limbajul femeilor. Asta e. Și te-a pus în soț. Ai făcut un lucru foarte bun. Dar trebuie să înveți limbajul soțiilor. Și poate că unii vă întrebați, dar ce vrea să zică fratele? O să vă dau un exemplu. Dimineața vrei să pleci la biserică, da? Și soția se îmbracă cu o rochie, care poate nu s-a mai îmbrăcat de multă vreme, sau cu o fustă. Și zice, auzi, uite-te un pic în jurul meu, vezi, s-a desfăcut cu vativul la rochie. Ea știe clar cum s-a desfăcut, doar a călcat-o, a aranjat-o, știi cum s-a desfăcut. Dar de ce îți zice ea ție să te uiți tu să vezi dacă cu vativul s-a desfăcut? Dacă tu nu înțelegi limbajul ei, o să zici, nu nimic, ai bună, n-ai, dă-i. Ea așteaptă de la tine altceva. Wow, dar ce bine stă rochia asta. Dar cum, frate, trebuie să faci așa ceva? Dacă ți-ai pierdut pasiunea pentru cel de lângă tine, pentru partenerul tău de viață, lucrurile nu merg bine, să știi. Tu trebuie să arăți încurajare și trebuie să spui, Hristos și-a iubit biserica și și-a arătat lucrul acesta prin ceea ce a făcut și prin ceea ce face în fiecare zi. Și arată Hristos iubirea față de biserica sa în fiecare zi? Mărire Domnului, prin fapte și prin vorbire. Vă iubesc cu o iubire veșnică, zice Domnul. Glorie Domnului! Îi mai spui și tu soției că o iubești? Îi mai spui? Cum o strici? Fefeleaga! Vino acasă, pune mâncare. Hai roaba Domnului, pune masa aici, că a venit regele acasă. Ți-ai pierdut pasiunea? Spală-mă pe picioare, auzi cum zice Cornel. Freacă-mă pe spate. Și câte altele. Trebuie să înțelegem bine că fiecare are nevoie de încurajare, fiecare are nevoie de o mângâiere, chiar și sufletească, chiar și fizică. Pierde pasiunea pentru cel de lângă tine sau pentru cea de lângă tine. Nu-ți pierde pasiunea. Înțelege ce vrea Dumnezeu de la tine. Asumă-ți rolul. Vorbește cuvinte frumoase, cuvinte de binecuvântare. Îți dă foarte bine. Wow, ca tine nu-i nimeni. Preiubita mea este cea mai frumoasă. Preiubitul meu este cel mai frumos dintre oameni. Mărire lui Dumnezeu. Învață-te să spui cuvinte. Da, frate, dar nu fie acum ea, știu eu, Miss Brazilia. Pentru tine este. Pentru tine este, că de-aia te-ai căsătorit cu ea. Pentru tine e pe primul loc. Și acum merg la următorul punct. Ca viața de familie să meargă bine, prima relație din viața de familie este soțul cu soția.
Relația prioritară, după relația cu Dumnezeu a fiecăruia. Relația prioritară este soțul, soția. Știți unde apar pericolele? Când se nasc copiii. Ascultați-mă bine, când se nasc copiii apar pericole. Dar de ce apar pericole? Pentru că soția se culcă cu copiii, soțul se culcă singur. Da? Pe el nu mai mângâie nimeni, nu mai întreabă nimeni dacă a dormit, dacă n-a dormit, de ce n-a dormit, de ce asta întrează, de ce suspină, de ce doare nu știu pe unde, nu mai întreabă nimeni. Eu m-am zis să te treci pe tine, nu îi distrugam pe ăștia doi. Mitritei, mai vrei să am grijă așa ta? Și nu înțeleg unii surori și unii frați că rolul și prima relație în familie trebuie să fie relația soț-soție. Soț-soție. Nimic nu trebuie să interfereze în relația aceasta. Absolut nimic. Dacă cumva se fac găști sau grupuri în familie, că unii sunt cu tata, alții sunt cu mama, deja ai fracționat familia, deja ai distrus familia și deja ai distrus și pe copiii tăi pentru totdeauna. Ei trebuie să înțeleagă că mama și tata sunt una și mama și tata, relația lor este prioritară în familie. După aceea, relația părinți-copii. Dar prima este relația soț-soție. Țineți minte bine lucrurile astea. Băgați bine la cap. Ei, frate, dar noi nu, că doar și dacă ne culcăm separat, nu e problemă, doar noi ne iubim, nu mai știm. Noi mai știm unul de altul, ne iubim. Dar asta sunt probleme, dacă au apărut ăștia mici și nu, nu e așa. Veți vedea în timp. Și mă rog să nu se întâmple la voi asta, dar dacă nu veți asculta, veți vedea în timp că lucrurile acestea creează probleme și uneori probleme care nu se mai pot repara. Relații atâta de rupte între unii și alții încât nu se mai pot repara. De ce? Pentru că n-a fost înțelepciune. N-a fost înțelepciune. Doamne, ajută-ne să înțelegem că suntem chemați să fim una, să locuim împreună sub același acoperiș, să dormim împreună în aceeași cameră, împreună în același pat. Soțul și soția. Trebuie să spun ceva. Nu voi la soția mea. Mereu zice, tu mereu ne prietești de la ia inima când te ridici, că trebuie să mai spui ceva de noi. De noi, de copii, de toată lumea, zice. Dar acum trebuie să spun ceva. Când m-am căsătorit, până să mă căsătoresc, am fost acasă singur și am avut o soră mai mare ca mine cu 5 ani. Ea dormea separat, eu separat. Am dormit singur în pat. Când m-am căsătorit, cel mai greu lucru care mi s-a părut, cel mai greu lucru a fost să mă culc în pat cu soția mea. Da, vă vine râde, dar să știți că așa era. De ce? Eram obișnuit să dorm așa, cu un picior într-o margine de pat, cu un picior în marginea aia altă, cu o mână pe acolo, cu o mână pe dincolo, acum dădeam de ea. Și mi-era greu. A trebuit să mă obișnuiesc. Dar după ce m-am obișnuit, o căutam să văd unde. Asta este. Asta este. Vedeți? Aici e problema. Trebuie să ne obișnuim. Și trebuie ca soțul și soția să aibă căminul comun, să aibă patul conjugal, că așa se cheamă. Pat conjugal. Adică un pat mai mare, știți? Un pat conjugal. Să păstreze lucrurile acestea, că acestea ajută la unitate. Ajută la părtășie. Păstrează pasiunea unul pentru celălalt. Că nu mai există pasiune. Și lucrurile sunt făcute unul față de celălalt așa, în inerția lucrurilor, lucrul ăsta se simte. Dacă dumneavoastră acum zâmbiți sau vă uitați la mine din politețe, eu simt asta. Dar dacă vă uitați că vă place și vă place de mine, în primul rând, ca om al lui Dumnezeu, și mă iubiți și mă respectați, și asta se simte. Și vă mulțumesc și Domnul să vă binecuvinteze. Așa e și în familie. Dacă lucrurile intră într-o rutină și se fac doar din obișnuință, relația soțul-soția sunt din obișnuință, nu mai este pasiune, nu mai este dragoste, nu mai este dorința aceea de părtășie unul cu celălalt. Lucrurile nu merg bine. Trebuie să te oprești, să te întrebi ce trebuie făcut. Ce trebuie reparat. Timpul înaintează. Pasiunea, părtășia, soțul, soția, prima relație. Apoi soți sau soț, soție și copii. Următoarea relație. Știți care este cel mai bun lucru pe care îl putem oferi familiei noastre, copiilor noștri? Un nume bun, e una, dar s-a făcut o statistică, cineva a întrebat un număr de câteva sute de copii. Și le-a zis așa, dacă mă ascultați surorile de acolo, o să vă prindă bine. A zis așa. Au întrebat niște copii și au spus, ce vă face pe voi cei mai fericiți în familie? Când sunteți voi cei mai fericiți? A trebuit să definim ce înseamnă fericirea, dar dumneavoastră știți că o trăiți în fiecare zi.
Și nu mai trebuie să o definim. Și copiii aceia, marea lor majoritate, au răspuns într-un fel anume. Și poate că cei reporteri care au făcut statistica, au pus întrebarea, s-au gândit cam așa. Probabil că copiii sunt cei mai fericiți când li se oferă niște cadouri scumpe. Acum a apărut iPhone 13, parcă, nu? Îi aduci copilul tău un iPhone 13, wow! Sau un Samsung 21, wow! Nu? Camere de 100 și ceva de megapixel, ale. Și probabil că mulți s-ar aștepta ca să răspundă copiii în felul acesta. Eu sunt cel mai fericit când părinții mei îmi fac daruri scumpe. Dar spre surprinderea tuturor, copiii au răspuns așa. Suntem cei mai fericiți atunci când tata și cu mama se iubesc. Mărirea lui Dumnezeu. Ce înseamnă asta? Că ei simt stabilitate. În momentul în care apar tensiuni în familie, copiii să simt pe un teren, dacă vreți, nesigur, pe un teren alunecos. Că simt că le fuge pământul de sub picioare. Pentru că în atâtea familii s-au întâmplat lucruri de genul că au apărut conflicte, au apărut neînțelegeri, s-a rupt relația, soțul, soția și copiii au rămas uneori pe drumuri, făcând naveta de la unul la celălalt, sau au rămas în grija bunicilor și așa mai departe. Nu vă jucați cu lucrurile acestea. Vorbeam cu fratele Cornel ce înseamnă să te joci cu focul. Și o să vă dau un exemplu. Copiii trebuie să vadă stabilitate, copiii trebuie să vadă unitate, iubire între mama și tata și asta îi face fericiți, că ei simt că au un cadru potrivit pentru a se dezvolta emoțional, psihic, un cadru bun, un cadru frumos. Chiar dacă n-au nu știu ce mâncăruri, chiar dacă n-au nu știu ce lucruri. Dar văd că tata și cu mama se înțeleg bine. Să iubesc, să respecte, să vorbesc frumos unul de celălalt. E important lucrul acesta. Și e important să nu te joci cu focul. Din pricina lucrurilor materiale să iei decizii greșite. Vorbeam cu Cornel când am plecat de aici, am întrebat de un frate, de un lucrător din zona de nord a țării, nu mai dau de unde. Și am zis, știi ce s-a întâmplat cu omul acela? S-a gândit să plece în America după Revoluție încoace. Anii 90. Și ca să poată să ajungă în America, a făcut un pact cu nevastă. Ei n-aveau copii, luați o fată de crescut. Și a zis, uite cum facem, ne divorțăm. Și eu am pe cineva, o doamnă, în America, cu care mă căsătoresc, dar fictiv, numai pe act. Și o să plec acolo, prin reunificarea familiei, trăiesc acolo cu ea o perioadă de timp și după aia o să fac divorț și te duc pe tine acolo care e întrecerea familiei. Așa au făcut. Parcă nu-ți vine să crezi. Dar așa au făcut. Au băgat divorț, el s-a căsătorit legitim cu persoana respectivă, a venit vremea, a plecat în America, numai că ceea ce n-au luat ei poate bine în calcul, era următorul lucru, că acolo, în America, există controale inopinate prin care cei de la social vin să vadă dacă persoanele respective locuiesc împreună. Ai adus pe ăsta sau pe asta în America? Ai zis că te căsătorești cu ea, trăiți împreună? Aveți patul conjugal, sunteți împreună? Sub același acoperiș și o perioadă de câțiva ani trebuie să faci asta. Știți care a fost urmarea acestui fapt? S-a divorțat total de soție, era divorțat deja, a renunțat total la ea și a rămas cu acea persoană, cu doamna aceea. Astăzi este tot cu ea, după ani de zile, este tot cu ea, a plecat din America, locuiește în Londra, deci vă spun cazuri concrete. Dar de ce? Pentru că a făcut o decizie greșită la un moment dat. Pentru o viață mai bună, un trai mai bun. Mergem în America, țara tuturor posibilităților. O viață mai frumoasă, o viață mai de lux. Nu făcea compromis. Acceptă cât ți-a plasat ție Dumnezeu hotarele. Rămâi acolo în hotarele acelea. Bucură-te de relația cu Dumnezeu. În El aveți totul de plin. Ce-ți mai trebuie dacă l-ai pe Dumnezeu? Ce-ți mai trebuie dacă l-ai pe Dumnezeu? El este Domnul Domnilor și Împăratul Împăraților, stăpân peste toate domniile, peste toate autoritățile. El este, măririi Lui și tu ești în El și El în tine. Glorie Domnului! Ce-ți mai lipsește? Slavă lui Dumnezeu! Este important să ne asumăm rolurile date de Dumnezeu. Este important să ne unim, să ne iubim, unul pe celălalt să ne ajutăm, unul pe celălalt să creștem, să ne dezvoltăm, că rolul familiei este nu numai perpetuarea speciei. Rolul familiei este ca unul pe celălalt să se ajute, să devină ceea ce vrea Dumnezeu. Că de aceea zice Dumnezeu că nu e bine ca omul să fie singur. Nu că nu se putea înmulți. Nu asta a fost. L-a văzut că toate animalele erau perechi, numai omul era singur.
Și Dumnezeu a zis, nu-i bine. O să-i fac un ajutor potrivit. Glorie Domnului! Deci, Dumnezeu ne-a creat cu un scop și ne-a așezat într-o familie, să formăm o familie, ca să ne putem ajuta unul pe celălalt, soțul cu soția, să devenim ce vrea Dumnezeu. Și apoi, mergând pe firul acesta al vieții, și o să mă apropii de încheierea mesajului, să ne ajutăm unul pe celălalt și pentru plecarea din lumea aceasta. Și pentru plecarea din lumea aceasta. E cum? Știu cazuri concrete, dar nu vi le dau. Dar știu persoane care au spus, dacă plec eu prima, tu să faci următoarele lucruri. Și soția a spus, știind, erau femei bolnave și știu cazul când a zis, dacă plec, dacă mai ia Domnul și eu simt că plec, în urma mea tu trebuie să faci asta, asta și asta ca să-ți fie bine. Ajută pe celălalt să se pregătească pentru ziua plecării. Da, dacă nu o fi la 90 de ani. Oare? Oare chiar atunci? La toții plecarea după 90 de ani? Poate că nu pleacă mai devreme. Trebuie să fii pregătit să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Și trebuie să ne ajutăm unul pe celălalt. Să ne dezvoltăm, să creștem spiritual. La statura plinătății Domnului Hristos. Ca să putem accepta voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită în toate lucrurile vieții. Că nu ne-a promis Dumnezeu că vor trăi toți 90 de ani. Trebuie să ne susținem unul pe celălalt, să devenim ceea ce vrea Dumnezeu, să fim gata să plecăm din lumea aceasta în orice moment. Mi-a plăcut de Apostolul Pavel în multe situații, dar o să dau una dintre ele. Mergea spre Roma și din loc în loc îi ieșau în față frații, pe malul mării, când mergea cu Arabia, se întâlneau cu el și toți îi cădeau pe gât, îl îmbrățișau, îl pupau, biserici înființate de el. Prin Duhul Domnului, evident, sau de Dumnezeu prin el. Și spuneau, Pavele, nu te duce la Roma, că dacă te duci la Roma acolo, te așteaptă lanțuri, te așteaptă închisoare. Cred că o să-și mor. Și el a zis, dar ce faceți de înrupeți inima așa? Eu sunt gata să-mi dau viața pentru Domnul în Roma. Care e problema? Care e problema? Și apoi și spune lucrul ăsta, scrie într-o epistolă. Și spune, eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură. Și plecarea mea este aproape, iminent, aproape. Mărire Domnului. Mă duc să mă întâlnesc cu cel pe care l-am slujit. Să primesc cununa pe care mi-o va da Domnul ziua aceea. Dar zicea, dar nu numai mie, ci tuturor celor ce vor fi iubit și grăbit ziua venirii lui Dumnezeu. Mărire lui Dumnezeu. Ca soț și soție în familie noastre. Trebuie să ne ajutăm unul pe celălalt să fim pregătiți și pentru a face pasul din lumea aceasta. Și pentru a pleca din lumea aceasta. Doamne, ajută-ne să înțelegem bine voia Ta. Ați avut 5 zile de conferință. Au trecut pe aici frați care au învățat multe lucruri. Important este cât ați reținut din ele. Și acum mai bine că se mai și filmează. Mai puteți să vedeți și mâine, și poimâine, și răspoimâine, dacă vă doriți, mesajele respective. Și ceea ce a vorbit Dumnezeu, prin ajutorul Duhului Sfânt, să puneți în practica vieții. Mărire lui Dumnezeu. Este important să avem familii după voia lui Dumnezeu. Familii puternice. Familii puternice. Ce înseamnă o familie puternică? O familie care îl cunoaște pe Domnul, a cărui Domn și Stăpân este Domnul și în care toate lucrurile se fac după voia Domnului. Mărire lui Dumnezeu. O statistică făcută de un sociolog american, Carl Zimmerman, arăta că familiile se distrug în anumite situații. Și el vorbea și despre niște imperii. Vorbea de cele 5 imperii ale lumii acestea. Și spunea așa. Fiecare imperiu, și apoi o să ajung și la familie. Fiecare imperiu a avut o perioadă când, fiind mai mic, un popor oarecare, a făcut niște războaie de cotropire. Au biruit în războaiele acelea pe vecinii lor, pe alții, i-au anexat, nu vor acum rușii să anexeze, au anexat Crimea, mai anexează nu știu pe care, treaba lor. Dar încet, încet s-au construit imperiile acestea și odată cu anexarea altor teritorii, încet, încet au ajuns până la maxim care puteau ei. Cel mai mare imperiu de pe pământ a fost imperiul care? A lui? A lui Alexandru Macedonul. Să vedeți că imperiul mongol a fost ca teritoriu mult mai mare. Deci, au ajuns la o maxim, să spun așa, dar după aceea s-au oprit și pentru că a fost pace și liniște, pacea și liniștea a adus bunăstare. Bunăstarea a adus luxul. Și a zis, bă, dar e bine, mă. E bine, ok.
Numai că luxul a adus desfrânarea. A adus desfrânarea. Desfrânarea în familii a adus pierderea Imperiului, decăderea Imperiului. Toate imperiile, toate cele 5 imperii ale lumii acestea, așa au căzut. Așa au căzut. Bunăstare, expansiune, oprire, bunăstare, lux, progres maxim, lux. Luxul a produs desfrâu și desfrâu a nimicit imperiile. Dumnezeu vrea ca biserica Lui să fie construită din familii puternice. Și o familie puternică nu înseamnă potentă financiar. Familie puternică e aceea care îl cunoaște pe Domnul. Și o să închei cu un exemplu. Mi-a plăcut foarte mult cum a spus cineva care s-a întors la Domnul în cadrul militar. Era major în armată și s-a dus și el într-o biserică. A vestit cineva cuvântul, a ajuns într-o biserică din Deva. Și acolo, la sfârșitul slujbei, el a toată slujba aia, soția lui deja el îi spusese că vrea să pocăiască. Ea era comunistă convinsă, propusă să fie, în perioada până la Revoluție, să fie propusă ca primă secretară pe județul Hunedoara. Și ea era atee, nu vrea să audă de Dumnezeu și el chinească să pocăiești. De dacă te pocăiești, divorțăm, mă despart de tine. Și a pus în practică, cumva, ea se culca într-un dormitor, el în altul, la bloc. Azi nu mai avem relații și dacă nu schimb părerea, fac și divorț. Și el a mers la biserică și a stat acolo în bancă, a ascultat mesajul, a tot plâns tot mesajul ăla și la sfârșit a venit în față, după ce au plecat toți, a mai rămas un bătrânel, la vreo 80 de ani. Și a venit în față și a zis, dumneavoastră sunteți șeful aici la biserică? Eu nu știu cum e cu șefii de asta. Deci dumneavoastră sunteți șeful aici la biserică? Și bătrânelul a zis, eu nu sunt șef, nici vorbă. Eu sunt omul de serviciu pe aici, care închid ușa, fac pe aici așa, niște lucruri. Și a zis, dar cui trebuie să mă adresez ca să mă pocăiască și pe mine? Că eu vreau să mă pocăiți și pe mine. Și bătrânelul a zis, dar noi nu putem pocăi pe nimeni. Dacă am putea noi să pocăim. Am pocăit toată Deva, am aduce aici, am legat o lanțuri, am aduce aici și am pocăit eu, că ar fi spre lor. Dar noi nu putem pocăi pe nimeni. Asta e cum vorbește Dumnezeu fiecăruia. Ca un telefon pe care îl folosește Dumnezeu și vorbește inimii omului că trebuie să se întoarcă la Dumnezeu. Și a mai spus câteva lucruri. Și a zis, dar știți, eu am mari probleme cu soția. Ea a zis că divorțează. Dacă eu mă pocăiesc, ea divorțează. Eu sunt decis să mă pocăiesc. Nu știu ce trebuie să fac prea bine, dar sunt decis să mă pocăiesc, să mă întorc la Dumnezeu. Și bătrânelul i-a zis așa, uite, frate, eu o să mă duc acasă și o să vorbesc cu soția mea. Și noi o să intrăm în post 3 zile și 3 nopți, fără mâncare, fără băutură, necurmat. Și eu sunt convins că Dumnezeu va rezolva problema dumneavoastră. Un bătrân, la aproape 80 de ani, n-a zis, o să mă duc acasă, o să văd ce zice baba mea, soția mea, sau draga mea, sau iubita mea, da? Să văd ce o să zic și ea, ne punem de acord, și după aceea dă dumneata un număr telefon, sunăm noi, să zicem ce am stabilit. El era foarte sigur că acasă are pe cineva care îl susține atunci când el deschide gura. Au intrat în 3 zile de post, bătrânii aceia, la 80 de ani. Și unii pe la 30 de ani, că nu pot mai ia foamea. Mai ia inima, mai ia transpirațiile când postesc. Mai ia leșinul, intru în fibrilație, că la 11-12 trebuie să închid ceva. Dacă nu, wow! Da, disciplinele, lipsa disciplinelor spirituale este foarte importantă în viața personală. Și bătrânul acela a zis, mă duc, postim și Dumnezeu va lucra. Știți ce s-a întâmplat? În a 3-a zi de post, noaptea, în a 3-a zi de post, noaptea, soția lui, la 1 noaptea, a venit în dormitorul soțului, în cămașa de noapte, plângând de săhâțânat de plâns cu lacrimile până în barbă. Și el s-a speriat, a zis că s-a întâmplat ceva. O fi luat foc apartamentul, s-a întâmplat ceva, a bubnit ceva, a bubuit ceva, ce s-a întâmplat? S-a sculat speriat și a zis, băi, dar ce se întâmplă? Și a zis să știi un lucru, că nu numai tu ai nevoie de Dumnezeu și de mântuire, și eu am nevoie. Nici spunea omul respectiv, își spunea mărturia, s-au botezat împreună amândoi în aceeași zi. Au trecut de atunci 20 ceva de ani. A zis, nici astăzi nu știu de ce sau cum s-a întâmplat în viața familiei mele, de soția mea a venit în noaptea aceea plângând și a visat, și a văzut, ce i s-a spus, ce a auzit, nu știu. Dar știu un singur lucru, că Dumnezeu a ascultat rugăciunea acelor bătrâni. Mărire lui Dumnezeu. Ce bine este să știi că ai pe cineva lângă tine, care atunci când spui un cuvânt din partea Domnului, este gata să subscrie la ceea ce spui tu. Familii puternice. Doi bătrâni. Nu știu ce avere ar fi avut, nu știu ce afaceri, dacă mânau nu știu ce afaceri, dar după cum se vedea că el era un serviciu la biserică, nu prea erau oameni de afaceri.
Dar erau oameni care îl cunoșteau pe Dumnezeu. Erau oameni care aveau ca soț și soție o relație extraordinară. Chiar a putut să spună, mă duc acasă, vorbesc cu soția mea și 3 zile și 3 nopți nu mâncăm nimic, nici nu bem apă. Stăm în post pentru tine și casa ta. Aleluia, glorie lui Dumnezeu. Familii puternice, biserici puternice, glorie Domnului. Ajută-ne, Doamne, să fim așa. Am ajuns și putem să ajungem la nivelul acesta de familii puternice pentru că Dumnezeu ne dă lucrul acesta. Dumnezeu ne-a scos de acolo de unde eram, ne-a dus la viață împreună să suntem cum eram. Să ne credem magi, să ne credem nu știu care, să ne credem noi bunicul pământului. Știm să iubim, știm să respectăm soțiile noastre, soții, sororile știu să-și respecte soții. De ce? Pentru că ne învață cuvântul lui Dumnezeu și ne învață Duhul lui Dumnezeu. Am fost izbăviți de la pierire. Ne-a izbăvit Dumnezeu. Și dacă veți citi mai departe aici, în pasajul acesta din Coloseni, unde eu n-am mai citit, versetul 14 zice, a șters zapisul cu poruncile lui care stăteau împotriva noastră și ne era potrivnic și l-a nimicit, pironindu-l pe cruce. Glorie Domnului. În familie s-ar putea să mai apară și disensiuni. Ce ar trebui să faci? Să scrii o listă, nu? Să pui acolo o listă neagră. Și când te mai supără, ea se aduce aminte. Știi că mai ai făcut vreo 2 gafe. Cu asta scrii. Eu le notez, nu le uit. Nu? Te-am iertat, dar nu te uit. Am acolo. Nu. Trebuie să faci ca și Hristos. A șters zapisul care stătea potriva noastră. Erau acolo scrise pe zapisul acela toate greșelile noastre. Și mi-a plăcut foarte mult cum a explicat cineva. Am spus-o la biserica la Focșan, la dumneavoastră, nu știu dacă am spus-o, dar probabil că sunt unii aici care n-au auzit-o niciodată. A zis, cineva a explicat așa frumos pasajul acesta cu zapisul. A zis, imaginați-vă că era zapisul acela care stătea înaintea lui Dumnezeu cu toate nelegiuirile noastre. Și Domnul Iisus Hristos a fost încercat de diavol în multe feluri, dar Domnul a ieșit biruitor asupra diavolului. Și Domnul a biruit mărirea lui Dumnezeu. Dar a venit diavolul, zice, la un moment dat și a spus Domnul Iisus așa. Cu tine n-am avut nicio șansă de câștig. Ai biruit. Ai biruit, Hristos. Dar să știi ceva. Tu ești singurul care mi-ai scăpat. În rest, toată omenirea este a mea. Pe toți am câștigat. Mama ta, frații tăi, prietenii tăi, ucenicii tăi, sunt toți ai mei. Pentru că este zapisul acela care spune Tatăl tău a dat un decret. Și decretul acela sună așa. Plata păcatului este moartea. Și oricine a păcătuit va muri. E scris de Tatăl tău. E dat verdictul de Tatăl tău. N-ai cum să știi. Pe cruce, Domnul Iisus Hristos a luat zapisul acela și a zis, am șters zapisul. Satana a zis, nu se poate. Este decretul lui Dumnezeu. Și a zis, dar în acel moment s-a auzit un glas din cer care a zis, am schimbat regulile. Doamne, dar ce reguli? Am introdus o regulă nouă. Care? Harul! Harul! Păi eu de ce n-am auzit de asta? Ce înseamnă harul acela? Harul acela a început, zice, când prima picătură de sânge a fiului meu a curs din trupul lui. A început perioada harului. Mărirea lui Dumnezeu. Și prin har noi suntem mântuiți. Prin har să ștergi zapisul. Glorie Domnului! Ai ceva împotriva soției sau împotriva soțului? Șterge zapisul! Ca și Hristos. Mărire Domnului. Dumnezeu să ne binecuvinteze. El a șters zapisul care ne condamna, prin care eram vrăjmașii lui Dumnezeu. Și a făcut pace între noi și Dumnezeu. Glorie Domnului. Seara aceasta întreb dacă este cineva aici care vrea să beneficieze de pacea aceasta. Să-i să șteargă tot trecutul. De Domnul Iisus Hristos, care poate să ierte, care poate să vindece, care poate să reabiliteze. Dacă este cineva aici care vrea să facă pasul acesta în credință, vă invit să veniți aici în față. Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului. Să cântăm o cântare. Și în timpul acestei cântări, persoanele care doresc să primească iertarea, să se șteargă trecutul, să se șteargă zapisul, să vină aici în față. Surorile de la Focșani, Domnul să vă binecuvânteze. O Dumnezeu te binecuvânteze pe Domnul. Bine venit. Mai e cineva aici dintre surori care vor să predea? Dintre frați? Ești rudă cu Cădeanu? Bărbatul e rudă? Și tu? Da? Sunteți nepoatele? Da? Domnul să vă binecuvânteze. Cum e numele tău? Și? Daniela. Daniela? Daniela?
Daniela și Natalița. Nume frumoasă, Domnul să te binecuvânteze. Mai e cineva aici? Merge în față. Cum e numele tău? Tu? Ești din Râncelu? Din Târgoiești? Domnul să te binecuvânteze. Avem aici pe Natalița, pe Daniela și pe Cicu de la Târgoiești. Ele de la Focșani, Cicu de la Târgoiești. Dacă mai este cineva care vrea să se predea în seara aceasta Domnului, să capete iertare de păcate, să vină aici în față. Și îl invit pe fratele Ion și pe fratele Marian să vină să comunice cu fratele. Sus în cerul, ce poartă grijă zi de zi, nu mă plătește, El îmi poartă vina mea. Haideți să ne unim cu toată biserica. Doamne, Duhul Sfânt, în această seară, Doamne, cercetează poporul Tău. Este poporul care Te-a ocrotit și Te cheamă, pentru că Te iubește. Ca să stea nădejde, să stea viitor. Lăudat să fie Domnul, lăudat să fie Domnul. Mai susține. Dacă mai este cineva, să vină în față. Lăudat să fie Domnul, lăudat să fie Domnul. Rugați-vă să vedem prezența Domnului și să vedem minunea Domnului în această seară. Domnul Te iubește și pentru că Te iubește Te-a adus aici. Și vreau astăzi să dau o nădejde, să dau viață, să-ți dea speranță, să Tu nu rămâi pe Domnul. Aleluia, lăudat să fie Domnul. Mai este cineva în partea surorilor? Dumnezeu să vă binecuvinteze. Lăudat să fie Domnul. Lăudăm pe Domnul. Din biserica rugăciune. Fraților, dacă aveți copii, rugați-vă pentru copiii voștri. Dacă aveți rude, rugați-vă pentru ei. Ne rugăm ca Domnul în seara aceasta să cerceteze. Este ultima zi din conferință. Și eu știu că Dumnezeu a vorbit așa de frumos. Dumnezeu ne-a vorbit. Însă Domnul vrea să salveze. Dacă ești căzut, Nu mă lasă, dacă nu mai simți nu mă uite, cercetare, dacă ești descurajat, dacă nu poți să faci față la unele probleme, în seara aceasta Domnul te cheamă, te poți să rupe legăturile. E Iisus al meu Hristos, Doamne, nu mă lasă, numele Domnului, nu mă uite, Doamne, și mișcă înțelepul și care nu au nevoie de Tine. e cu mine în orice vreme, prietenul Iisus Hristos. Domnul a fost cu Tine. Și Domnul este cu Tine și Te-a adus aici. Iubită biserică, surorilor și fraților, dați-mi voie să vă spun un cuvânt care m-a uimit pe mine personal. Este vorba despre predica lui fratele Iosif Berce. Spunea că pe drumul Gatarei nu este ascultare de părinți, de slujitori. Pe drumul Gadarei este nesiguranță, este pericol.
Însă nimeni nu poate să meargă pe drumul Gadarei, n-a putut să meargă pe drumul Gadarei și singurul care a putut și care poate să meargă și care poate să aducă soluție și care poate să aducă rezolvare și care poate să scoată pe oameni din neascultare, din pericol, din moarte, din legături, din robie, este Iisus Hristos Domnul. Este Iisus Hristos Domnul. Și în seara asta este în mijlocul nostru. Spunea fratele Iosif, dacă ați fost atenți, Domnul Iisus știa că cei din Gadara nu l-a vrut. Ba din contră, l-au respins și Domnul totul s-a dus pentru că a vrut să-i salveze. Știți care este, dacă este mesajul lui Dumnezeu? Dumnezeu dorește ca pe toți să-i mântuiască. Dumnezeu dorește pentru că știe că tu singur nu poți. Dorește Domnul să ne scape, să vă scape din toate problemele voastre. Diavolul face legături, diavolul leagă pe oameni, diavolul îi face pe oameni să nu asculte. Să Domnul îi dezleagă și apoi îi ajută să poată să asculte. Întrebarea mea este, nu pleca din casa Domnului și cu Domnul. Nu pleca din casa Domnului fără să l-ai pe Dumnezeu în viața ta ca ajutor. Noi mai cântăm 2-3 strofe dintr-o cântare. Și dacă seara aceasta este cineva, și mă rog ca Duhul lui Dumnezeu să nu-ți dea pace acolo unde ești și să te cerceteze Domnul. Să vii și să spui, eu am nevoie de Domnul. Poate că ai mai făcut-o. Și poate că ai eșuat, să nu lăsa viitorul să se omoară zia. Mai spune cum să te omoară viitorul. Viitorul tău e în mâna lui Dumnezeu. Prezentul tău, astăzi, dacă nu este așa de fericit, Dumnezeu poate să-l schimbe și să dea o nădejde, să dea speranță și viitorul tău să fie viitor strălucit cu Domnul. Doamne, te rog, lucrează. Am un prieten sus în ceruri ce ne poartă în mijlocul meu. Doamne, mulțumesc că te avem. Zi de zi mă ocrotește, El îmi poartă vina mea. Doamne, tot vina noastră. Iertați, reabilitați, binecuvântați. Lucrul acesta. Vine Mesia. Și să nu insistăm prea mult, pentru că vrem să vă lăsăm ca Domnul să vă cerceteze și când simțiți, dar știu că poate că ați simțit, dar probabil că amânați, să știu că va veni și momentul, dar poate că rușinea a fost aseară la fratele Ionel Dizer, el și familia lui s-a întors la Domnul Dumnezeu să binecuvânteze, el și familia lui să fie binecuvântată de Domnul. Apoi, eu știu că mai sunt frați, poate că surori care rușinea nu le dă pace, bine era să o facem public. Dați la o parte pedicile, dați la o parte rușinea, veniți și lăudați pe Domnul, veniți și bucurați-vă în prezența Domnului și Biserica Domnului să se bucure. Văd că în mijlocul nostru sunt mai multe suflete, Dumnezeu se binecuvinteze. De unde sunteți? Și vreți să vă întoarceți la Domnul. E prima dată când o faceți. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mai spune o întrebare. Ce te-a făcut să te întorci tu la Domnul? O să răspunzi. Tu îl iubești pe Domnul Iisus Hristos. Îl iubești. Și se-a scârbit de lume, spune, nu? Auziți ce spune? Ura față de lume. Lumea nu-ți oferă nimic. Iisus poate să-ți oferă și nădejde, și speranță, și viitor. Dumnezeu să fie slăvit. Vrei să-L primești în viața ta? Pentru câtă vreme? Aleluia! Mărit să fie Domnul! Fratele Titi cu familia lui, are o familie frumoasă, aseară stădeam și mă uitam sus la balcon și că și ei au pus bani la colet. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Titi, vrei să te duci cu familia ta la Domnul? Dumnezeu să te binecuvinteze. Să binecuvinteze Domnul, familia lui și pe Luca, să fie binecuvântat de Domnul. Tu vrei să te duci la Domnul? Toată viața ta tu vrei să-L ducești pe Domnul?
Dumnezeu din cer să te ajute. Să te facă Domnul un bărbat de doi pentru Tâmboiești. În numele Domnului să facă lucrul acesta. Tu, soră, vrei să te duci la Domnul? Da. Ai mai fost predată de pe mine? Am fost predată și... Și ce spunea fratele Gabi Zegrean? Spunea că uneori Domnul aduce în viața noastră, spuneți voi, furtună, uragane, vânt. Dacă suntem atenți ca în vânt să ne întoarcem la Domnul, putem să nu mai aducem, să oprim furtuna sau tsunami sau uraganul. Dacă nu suntem atenți la vânt, atunci vine și furtuna. Dumnezeu să ne ajute să putem să-L vedem pe Dumnezeu atunci când Dumnezeu ne cercetează. În călătoria aceasta, spunea fratele Gabi, trebuie să luăm pe Domnul cu noi. Moise spunea, dacă tu nu ești cu noi, nu ne lăsa să plecăm. Pe sora noastră, Domnul a cercetat-o în vânt, nu în furtună. Am înțeles că a venit din altă țară să se întoarcă la Domnul. Are unele probleme, însă la controlul vieții tale este Domnul. Și vrea ca tu să-ți predai viața și apoi să fii toată viața ta în cărmintea. Să fii serioasă cu Domnul. Să-L iubești pe Dumnezeu din toată inima. Și Dumnezeu va începe să lucreze în tine, cu tine și în familia ta și în neamul tău. Doriți să lucreze Domnul în neamul fraților din Focșan. Căutați să fie Domnul. Ei sunt din Focșan. Dumnezeu să binecuvinteze neamul lor, ca neamul lor să lucreze Domnul cu mare putere. Lucrăm în Buzău cu neamul acesta, lucrăm în Barasca de asemenea, tot cu neamul lor și dacă o fi nevoie, mergem și să ajutăm în Focșan. Să-i binecuvinteze Domnul. Și sora noastră, Dumnezeu să o binecuvinteze, că aveți rezultatul de vest. O de binecuvinteze. Să fii binecuvântat. Pune-te pe genunchi, frate tujitor, dar mai avem un frate jos. Când te-ai întors tu la Domnul? Când te-ai predat? M-am predat acum 2 ani, da. Dar acum am simțit să fac acest legământ. Să înnoiesc mai bine zis acest legământ. Lăvit să fie Domnul. Ne rugăm și pe Nedat Tâmboiești, băiatul lui, e soția lui, ne rugăm Dumnezeu să-i ajute. Să poată să rămână pe care frații păstori, îi invit în numele Domnului să ne punem mâna peste ei și să ne rugăm pentru ei. Cu toată biserica ne vom ruga, îi vom credința în mâna Domnului, vă rog, în atererea. Plecăm după ce am încheiat ultimul amân. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Doamne, te închinăm.